În valoare de 10 lei, taxa era în vigoare încă din 2013, atunci când cel mai mare spital din județul Botoșani se confrunta cu probleme financiare. Cum lucrurile s-au mai reglat între timp, pacienții vor scăpa în perioada următoare de plata acestei taxe. Taxe pentru eliberare documente medicale la internare, respectiv la cererea pacienților sau aparținătorilor în valoare de 10 lei, motivat de lipsa de fonduri pentru achiziționarea formularilor specifice activităților medicale, precum și costul licenței pe programul de eliberare a rețetelor electronice. Asta este negru pe alb. Asta era atunci. A rămas în continuare. Acum rămâne la latitudinea comitetului director dacă rămâne în vigoare sau este anulat. Instituirea acestei taxe de internare a fost legală, însă noul manager interimar al spitalului, economistul Corneliu Mihai, spune că taxa plătită de pacienții la internare va fi anulată. Conform legislației, da, nu este interzis așa ceva. Spitalul poate percepe niște taxe, taxe se numesc, cu aprobarea Consiliului de Administrație și de inclus în într-un document ca tarifii percepute de spital în vederea constituirii veniturilor proprii. Există legislație, legea finanțelor prevede așa ceva. În medie, la Spitalul Județean Mavromatei sunt internați lună de lună sute de pacienți în secțiile unității.